Curajul. Curajul este o calitate de care tu, eu, noi toți avem nevoie pentru a face aproape orice. Îți trebuie curaj să faci schimbări în viața ta, să te apuci de proiecte mai mari, să renunți la ceva sau la cineva. Îți trebuie curaj atunci când vrei să iubești și, bineînțeles, îți trebuie curaj atunci când viața ta depinde de acel curaj. Curajul este una din principalele noastre calități ca oameni. Avem curaj, dar este greu și uneori foarte greu de folosit. Trebuie să fim curajoși pentru a realiza diverse lucruri, dar de multe ori preferăm să ne plafonăm și să facem un anumit lucru toată viața noastră, iar atunci când ne bate o șansă la ușă, preferăm să o refuzăm. De multe ori ne confruntăm cu șanse de a ne arăta curajul, dar preferăm să le evităm sau nu dorim să avem de face cu ele. Frica ia locul curajului și devine parte din noi atunci când îi permitem asta. Oricum, acest fapt poate fi privit și dintr-un alt unghi. Frica poate fi și rațională. Este normal să-ți fie frică. Atunci când cineva te provoacă să te lege de o mașină și să te plimbi așa vreo 3 km pe câmp. În acest caz se transmite să nu fii prost, pentru că e mai sănătos pentru tine să stai liniștit și să-ți vezi de treabă decât să faci asta. Cam orice situație e nesigură și de multe ori ne gândim atât din motive raționale cât și din motive neraționale dacă nu ar fi ok pentru noi. Și astfel se întâmplă să refuzăm anumite șanse pe care viața ne le oferă. Ok, dați un like dacă v-a plăcut, un share să vadă cât mai multă lume și un subscribe pentru că ne ajută foarte, foarte, foarte mult și ne auzim săptămâna viitoare cu un nou clip. Salut, v-am lăsat, pa!